Israelul vrea să distrugă Hamasul și să-și elibereze ostaticii și să-și securizeze frontierele. Iran este o dezordine de nedescris. Iranul nu-și controlează propriile frontiere, nu-și controlează propria țară și se bazează doar pe forța militară pentru a înnăbuși în sânge orice revoltă a cetățenilor. Dar în ceea ce ține de inteligență, de alte acțiuni, Iranul are mare lacune. Nu este primul caz când Israelul lichidează anumiți teroriști sau factori de decizie în Iran. Au avut informații și au știut să le folosească. Și au trimis un semnal clar. Niciunul din acești criminali nu va rămâne nepedepsit.